Making Peace. Facem pace. Eu sunt Teodor Dumitrescu. Astăzi aș vrea să vorbim despre limitele simpatiilor politice sau limitele pe care ni le impunem singuri atunci când aderăm la un anumit partid, la o anumită ideologie, când urmărim un anumit actor politic care ne place, un anumit agent sau, de ce nu, putem să introducem aici și ideea de ideologie, da? Asta se traduce atât prin ceva ce se poate folosi universal, absolut în toate țările lumii, un set de idei și valori, se poate traduce și prin apartenența sau suportul pe care îl oferim, sprijinul pe care îl oferim unei anumite țări. Da? Putem să considerăm și o țară. Dacă credem că la ei clasa politică este cu totul bună sau cu totul în acord cu principiile noastre. Ca și orice fel de simpatie, și simpatia politică are o limită. Și aș vrea să încep cu un citat din filozoful brazilian Olavo de Carvalho. Știința politică s-a născut în momentul în care Platon și Aristotel au făcut distincția dintre discursul agenților politici aflați în conflict și discursul observatorului științific care încearcă să înțeleagă ce se întâmplă între ei. Practic, ce zice Olavo de Carvalho este că observatorul științific ar trebui să aibă într-un fel o obiectivitate în modul în care privește ceea ce se întâmplă între agenții politici. Cu siguranță, noi nu discutăm, discuția de aici nu este despre un observator științific, nu știu, decanul Facultății de Științe Politice sau ceva de genul ăsta. E vorba despre oamenii care urmăresc politica și care au anumite simpatii. Ceea ce în viziunea mea despre viață cred că sunt majoritatea, dacă nu chiar toți, politica fiind prezentă aproape oriunde în viețile noastre sau undeva peste 75% din ceea ce facem și din ceea ce vorbim are o tendință sau o legătură cu politica. Și trebuie să ne gândim la care sunt motivele pentru care noi urmărim sau simpatizăm un partid sau o ideologie. Aici vorbim în sens larg, da? Avem motive care pot fi superficiale, de genul ne place foarte mult un actor politic, ne place Zelensky, de exemplu, pentru că are carismă, sau ne place Barack Obama pentru că are carismă, sau ne place Viktor Orban din Ungaria pentru că este împotriva anumitor grupuri de oameni sau anumitor partide cu care noi nu ne identificăm, care ne sunt total adverse din punct de vedere al valorilor. Sau e o anumită poziție pe care a luat-o persoana respectivă, da? Nu cred că lumea îl plăcea pe Donald Trump pentru, nu știu, modul în care arăta fizic sau modul în care el nici n-avea o carismă extraordinară, da? Din punctul ăsta de vedere, oamenii apreciau mai mult mesajul, apreciau prezența de spirit. Da? Am văzut în dezbaterile din Partidul Republican că avea o prezență de spirit și o spontaneitate mult mai bună decât ceilalți pretendenți. Sunt multe motive pentru care aderăm la o anumită ideologie sau pentru care ne place sau nu un partid. Pot fi motive inclusiv mai personale. Este partidul din care au făcut parte mentorii mei, mentorii pe care i-am întâlnit sau nu i-am întâlnit, oameni pe care i-am urmărit din istorie, partidul lui Winston Churchill, da? Partidul lui Abraham Lincoln, partidul lui Ion Brătianu, al lui Iuliu Maniu. Și de asta aderăm la acele idei, la acel partid. De asta simpatizăm
partidul în ziua de astăzi, da? Sau poate să fie ceva mult mai personal. Este partidul din care bunicul meu sau unchiul meu au fost, în care au fost membri sau din care au fost aleși ca primari sau deputați, senatori, cine știe. Pot fi multe astfel de motive care ele pot fi și superficiale, avem libertatea asta să folosim motive superficiale, cu siguranță avem libertatea să simpatizăm din orice fel de motiv. Pe lângă asta, noi ar trebui să conștientizăm că ne identificăm într-un fel și cu măsurile sau pozițiile pe care acel partid sau acel grup sau acel agent politic le are, da? Să spunem pozițiile legate de anumite minorități sau pozițiile legate de modul în care sunt gestionate frontierele țării sau modul în care e gestionată economia. Da, într-un fel trebuie să ne identificăm, pentru că atunci când agentul politic sau partidul are o anumită poziție, de cele mai multe ori trebuie să fim de acord sau suntem de acord, pentru că de la asta am plecat. Da? Și pe lângă asta am zis până acum două motive, doi piloni ai simpatiei politice. Unul ar fi motivul, da? Atracția, de unde am plecat, și al doilea ar fi măsurile sau pozițiile, lucrurile mai concrete, mai politice, din viața de zi cu zi a partidului sau agentului politic respectiv. Pe lângă asta ar trebui un al treilea pilon care reprezintă limitele simpatiei noastre. Față de orice ideologie, față de orice agent politic, față de orice țară, trebuie să identificăm niște limite, în sensul în care suntem de acord cu agentul respectiv până când întrece o limită. Să avem anumite limite pe care noi să ni le impunem și noi să le impunem și lor. O să votez partidul ăsta până când o să ajungă să întreacă limita asta, să treacă linia asta roșie. Da? Și aici m-aș duce la un exemplu care poate fi catalogat extrem, dar ceva ce este folosit în general și asta poate fi folosit de cei care urmăresc acest video și vor să identifice anumite limite. Da? Exemple din astea mundane, da? Exemple de zi cu zi sunt multe. Putem să zicem, ok, eram foarte apropiat sau eram foarte atras de persoana politică a Monei Muscă în anii 2000, ca fiind principalul contracandidat al lui Traian Băsescu, o voce fresh așa în politică, până când am aflat că a fost colaboratoarea securității și apoi a ieșit din politică. Asta poate fi o linie roșie, da? Sau eram un simpatizant al lui Călin Popescu-Tăricianu până când am văzut că se aliază cu PSD-ul sau că intervine, își folosește influența politică pentru a obține avantaje pentru prietenii lui din partid, nu știu, Dinu Patriciu, Varujan Vosganian. Lucruri care au fost sau n-au fost dovedite, dar sunt anumite limite. Aici dăm exemplu de limite pe care poți să ți le impui într-un fel în relația ta, pentru că există și o relație cu agentul politic respectiv. Și aici m-aș duce la exemplu extrem despre care vorbeam și aș da un citat din Alexandru Dugin, sociolog rus și unul dintre ideologii, da, oamenii din spatele ideilor regimului de la Kremlin. El spune așa: evaluarea marilor puteri globale se bazează pe presupunerea unei proporții care ar putea fi folosite drept măsură, numărul oamenilor uciși. Da, aici e destul de interesant de discutat și poate fi considerat ca una dintre limitele pe care le putem impune, da?
Atâta timp cât partidul sau ideologia pe care eu o susțin se bazează pe numărul oamenilor uciși pentru a-și impune sau pentru a câștiga un teritoriu filosofic sau pentru a-și impune ideile într-un fel, da? Asta poate fi o linie roșie destul de evidentă. Ceea ce încerca Dugin prin această propoziție este într-un fel să se apere, pentru că de fiecare dată când Occidentul sau filozofi occidentali cu care el intră în dezbateri discută despre comunism și despre Uniunea Sovietică, știm foarte bine că într-un fel și regimul de la Kremlin și ideologii ei consideră Rusia ca o urmașă cu drepturi depline a Uniunii Sovietice. Uniunea Sovietică este confundată, evident, din punctul ăsta de vedere, fiind pentru decenii cea mai mare țară comunistă. De asta, crimele comunismului în general sau crimele atribuite unei anumite ideologii sunt atribuite Uniunii Sovietice și filosofii occidentali încearcă sau tind să folosească și acest argument al faptului că față de celelalte ideologii care au existat în ultimele 3 secole sau 5 secole pe pământ, ideologia comunistă a produs cele mai multe victime, 50 de milioane, 60 de milioane, 100 de milioane. Iar în cazul ăsta Dugin se apără spunând ok, dar asta nu e o măsură asupra ideologiei, este o măsură pe care voi o folosiți pentru a vedea care sunt marile puteri ale lumii, pentru că toate marile puteri ale lumii au un număr de oameni uciși. Și cu siguranță există, dar cealaltă parte, de ce a făcut așa, dar cealaltă parte, de ce a făcut așa. Astea sunt argumentele care urmează. Pe de altă parte există și un sâmbure de adevăr, pentru că Dugin conștientizează într-un fel, chiar dacă nu recunoaște și își arogă asta ca fiind o măsură de care ei se folosesc, de care Federația Rusă s-a folosit în ultimii 20 de ani, în ideea în care, ok, noi nu mai suntem sau noi trebuie să redevenim o mare putere prin faptul că nu mai avem atât de mulți oameni uciși cât a avut Uniunea Sovietică. Să nu se înțeleagă absolut deloc greșit, chiar asta face parte din ideologia lui Dugin și din ceea ce propovăduiește el. Ideea că el chiar vede că marile puteri sunt măsurate din acest punct de vedere și cu siguranță consideră că și adversarii lui sunt măsurați tot așa. Deci pe de o parte se apără, dar pe de altă parte e o frază cu două înțelesuri, pentru că el își și atribuie cumva, fără să recunoască asta ca o definiție și din partea lui asupra marilor puteri. În încheiere, aș vrea să citesc un fragment din Horia Roman Patapievici. Ne ducem undeva cu 26 de ani în urmă la ale sale politice, cartea sa Politice, un articol foarte interesant în legătură cu acest subiect. Vorbind despre nazism și comunism, Horia Roman Patapievici, în articolul său 2 măsuri și un morman de cadavre, spune: toată lumea e de acord că ambele ideologii au produs crime. Or, dacă ideologiile implicate în acest raționament pot fi valorizate după respectabilitatea tradiției filozofice pe care o pun în joc, atunci și crimele produse de ele au importanța pe care le conferă justificarea lor. Dar, dacă valoarea unei crime poate depinde de justificarea subiectivă a criminalului și nu de măsura obiectivă în care dreptul a fost încălcat, atunci crima care invocă în favoarea ei tradiția filozofică mai respectabilă este, prin chiar acest fapt, mai puțin vinovată decât crima care nu poate invoca în sprijinul ei tradiția vreunei filozofii respectabile.
Prin urmare, dacă justificarea pusă în joc poate invoca o tradiție filozofică respectabilă, atunci crima este exonerată de o parte din culpa ei. Aberația acestei premise iese și mai net în evidență efectuând un calcul cantitativ. Dacă Holocaustul este evaluat la circa 6 milioane, iar exterminarea comunistă la circa 60 de milioane, ceea ce este o evidentă subevaluare, atunci raportul nazism-comunism este, în cadavre, de la 1 la 10. Însă deoarece crimele naziste sunt mai de neiertat decât cele comuniste, rezultă că 10 cadavre produse la stânga sunt mult mai puțin valoroase decât un cadavru produs la dreapta. Vă mulțumesc că ne-ați urmărit. Making Peace. Facem pace.